Din stând, cu mâinile pe lângă corp, prima dată împinge bazinul în spate, ține genunchii foarte puțin îndoiți și în momentul în care împingi bazinul în spate, trunchiul se apleacă. Deci trenul superior sau trunchiul coboară pentru că bazinul merge în spate. Cu palmele pe lângă corp, lasă trunchiul să coboare până ce acestea ajung în drept cu genunchii. Și din dreptul genunchilor, capul, trunchiul și bazinul vor coborî în același timp, mișcarea având loc doar din genunchi. Prinde greutatea cu ambele mâini, trage aer, strânge abdomenul, dumeri în spate și arcuiește puțin spatele, ține capul în prelungirea coloanei vertebrale și ridică greutatea de la sol împingând în picioare. Iar când te ridici, prima dată fundul, trunchiul și capul se mișcă în același timp, mișcarea având loc din genunchi. Iar după ce ajungi cu greutatea sau cu palmele în drept cu genunchii, Lași genunchii în pace, nu mai ai treabă cu ei, împingi doar bazinul în față și pentru că împingi bazinul în față, trenul superior, trunchiul se ridică și se îndreaptă. Înapoi, prima dată pleacă bazinul în spate, în timp ce trunchiul coboară. Deci pentru că bazinul merge în spate, coboară trunchiul. Mișcarea are loc doar din bazin. Genunchii rămân foarte puțin îndoiți. iar după ce palmele sau greutatea ajung în drept cu genunchii, Capul, trunchiul și bazinul sau fundul se mișcă în același timp, mișcarea a doua având loc doar din genunchi. Încearcă să unești cele două mișcări într-una singură. după ce ajungi înapoi pe stepper, relaxează-te o fracțiune de secundă, apoi trage aer din nou, pregătește repetarea, adică strânge abdomenul, dumeri în spate, arcuiește puțin spatele, ține capul în prelungirea coloanei și pleci din nou într-o altă repetare, împingând prima dată în picioare și repetând mișcarea. Țineți respirația în continuare până ce vii sus, apoi cobori, îți ții respirația în continuare și expiri doar jos când lași greutatea pe stepper, inspiri din nou și pleci într-o altă repetare. Strângi abdomenul permanent pe parcursul repetării.